Bună! Eu sunt profesorul consilier din școala unde învață copilul tău și aș vrea să te asigur de tot sprijinul meu în această perioadă. Pentru succesul școlii de acasă, avem nevoie să ne fiți alături. Astăzi vom vorbi despre aspectele practice cu care îi poți sprijini atât pe copilul tău, cât și pe profesorii lui. Pentru început, este important să stabiliți împreună o rutină zilnică. Ajută-l să se trezească la timp, să se îmbrace adecvat sau să aibă o sticlă cu apă la îndemână. Creați împreună obiceiuri sănătoase. Alegeți în casă un loc potrivit pentru studiu, unde să fie liniște, fără zgomote care să distragă atenția. E important să fie lăsat singur în timpul școlii de acasă. Interveniți cât mai puțin în timpul activităților online. Încearcă să fii la curent cu toate anunțurile. Păstrează legătura cu profesorii. Dacă ai anumite îngrijorări, nu ezita să le comunici. Copilul tău trebuie să devină autonom. Încurajează-l, asigură-l că ești alături de el, dar nu face lucrurile în locul lui. Nu uita că independența se dobândește în timp și cu mult exercițiu. Fii alături de copilul tău. La începutul zilei îl poți întreba ce ore va avea, dacă va da vreun test sau dacă îl poți ajuta cu ceva. La sfârșitul zilei, întreabă-l cum i-a mers, ce a învățat nou, ce a fost cel mai dificil sau ce poate face pentru ca mâine să-i fie mai bine. Nu toți copiii își pot gestiona timpul, eforturile sau sarcinile. Aceste întrebări îl pot ajuta să se organizeze mai bine. Încurajați copilul să facă mișcare. Invită-l să dansați împreună sau la o plimbare în aer liber. Puteți să-l invitați și pe cel mai bun prieten al lui. Deși vestea că nu va mai trebui să meargă la școală probabil că l-a bucurat inițial, acum lipsesc cu siguranță prietenii sau colegii. Ai grijă de starea ta sufletească. Pentru că trecem printr-o perioadă dificilă, emoțiile te pot copleși, iar copilul tău va resimți din plin acest lucru. Pentru ca el să fie bine, tu trebuie să fii bine. Vorbește cu o persoană de încredere. Consilierul școlar e aici pentru voi. Împreună vom depăși această perioadă, dincolo de care trebuie să privim încrezători. Totul va fi bine!